Inul și cămeșa de Ion Creangă. Inul. Știi tu, cămeșă dragă, ce erai odată? Ce să fiu? Eram ceea ce mă vezi, o cămeșă albă cu care se îmbracă oamenii. Nu-i așa. Ai fost o sămânță, apoi o buruiană clătinată de vânt, ca toate buruienile. Așa înaltă, subțirea, tocmai de potriva mea. Erai in cu floricică albastră, fata mea. Când ai fost crescut și copt, cum sunt eu acum, oamenii te-au smuls din pământ, te-au legat în fuioare, te-au pus copăcel și te-au lăsat la soare ca să te usuci. După aceea, te-au culcat pe țol și te-au bătut cu bețe ca să-ți scoată sămânța. Apoi, bătut și stâlcit cum erai, te-au dus la baltă și te-au pus în topitoare, unde ai stat vreo 10 zile ca să te topești, adică să-ți putrezească hlujul. După asta te-au scos și te-au pus iarăși la soare ca să te usuci, rezămându-te de gardul pe care ești întins acum. Fiind uscat, te-au melițat și hlujul tău s-a prefăcut în pozderie, iar răcojița ta în fuior. Femeile apoi te-au răgilat, te-au periet și te-au făcut fuior frumos și moale ca mătasă. Din fuior te-au făcut caier, te-au pus în furcă și au început a toarce, prefăcându-te în tort sau ață. Tortul l-au depănat pe râșchitor spre a-l face căleap. Călepele s-au fiert cu leșie să se înălbească. Apoi l-au pus pe vârtelniță, de pe care au început a le depăna pe mosoare cu letca. De pe mosoare te-au urzit pe urzoi, apoi te-au luat și te-au învălit pe sulul de dinapoi, punând vergele printre pături, ca să nu se hrentuiască urzala, și fuscei printre rost, ca să nu se încălcească natra. După asta te-au nevedit, trecându-te prin ițe și prin spadă. Și cu ajutorul slobozitorului, al zăvorului și al lopățelei, te-au întins în stative, legându-te de sulul de dinainte, de unde se începe gura pânzei. Călepele lăsate pentru bătătură le-au depănat pe țevi cu sucala. Apoi, punând țevile în suveică, au început a țese, adică a trece bătătura printre urzeală, cu ajutorul tălpicilor, al scripeților și al ițelor. Ca să se îndesească firele, bătătura se bate cu vatalele, între care e așezată spata. Și ea ca așa te-au prefăcut în pânză. Când era cald și frumos afară, femeile te-au dus la baltă și te-au ghilit. Apoi te-au fiert cu leșie și iar te-au ghilit până te-ai înălbit. Când erai albă cum trebuie, te-au uscat, te-au făcut vălătuc, te-au croit și au făcut din tine ceea ce ești acum. Mică buruiană, nu știu de unde ai mai scos atâtea despre mine. Ei, dragă, dar poate nu știi că oamenii mai fac pânză și din sora noastră cânepă, și din fratele nostru bumbac, și din îngăpitoarea urzică mai fac un fel de pânză. Dar în fabrici se țes fel de pânzeturi, mult mai ușor și în timp mult mai scurt. Breie multe mai auzi. Mai așteaptă, că n-am sfârșit încă. Din cămeșă sau rufă, peste câtva timp ai să te faci terfă, din care se face scamă pentru bolnavii din spitale și pentru soldații răniți în bătălie.
Apoi te caută ca iarbă de leac să facă la fabrică din tine hârtie. Mare minune mi-ai spus, dragă buruiană, zise cămașa. Dar fie așa, apoi toate lucrurile nu sunt ceea ce se văd, că altceva au fost odată, altceva sunt acum și altceva o să fie. Tocmai așa, soro, gardul pe care ești tu întins acum a fost altădată pădure. Ce are să fie de acum înainte? Mătasa, frunză de dut, intrată în pântecele unor gândaci. Varul ce-a fost înainte? Dar funile și odgoanele. Femeile leneșe de la țară au cântecul acesta. Puseiul pânza când a frunza, șogătiu la Sânt Vasile, și împăru că mă grăbiu, și de lungă-i ca o pungă, și de-i lată toată spartă. Pe solul de dinapoi 100 de lătunoi, pe solul de dinainte ce-o prea le mai ține minte. Printre ițe și între spată paște o iapă deșelată. Printre ițe și fuscei paște o scroafă cu purcei.